Liberalii sunt consecvenți. Au susținut și continuă să apere și să promoveze dreptul românilor de a se bucura de aer curat și spații verzi. Un exemplu este sectorul 1, capitala de verde a capitalei, așa cum a fost promovată și asumată ca angajament de primarul Andrei Chiliman. Candidații PNL pentru Parlament s-au întâlnit cu alegătorii din sectorul 1. Cetățenii ai cartierului Floreasca le-au ascultat problemele și și-au asumat responsabilitatea identificării și aplicării soluțiilor potrivite. Am venit astăzi în acest cartier împreună cu primarul, cu consilierii ai primăriei, așa cum de fapt facem de 4 ani de zile. Aceste întâlniri sunt foarte importante pentru că ele se înscriu în ceea ce eu cred că va fi, după aceste alegeri uninominale, o dimensiune foarte importantă a activității de parlamentar, și anume aceea de a fi mereu în contact, mereu în comunicare, mereu la dispoziția celor care l-au ales.